Bună ziua! Mă numesc Adriana Albeș și sunt profesor pentru învățământul primar în cadrul școlii Aletea. Din dorința mea de a contribui la o cunoaștere și apropiere cât mai mare de natură, am creat un club de grădinărit care se adresează copiilor de clasa pregătitoare. Dragilor, când vorbim despre grădinărit de la o vârstă cât mai fragedă, vorbim de fapt despre o serie de beneficii de care voi, copiii, vă puteți bucura. În primul rând, ne putem dezvolta un corp sănătos și puternic. Apoi, învățăm să ne hrănim sănătos. Ne folosim toate simțurile, văzul, auzul, mirosul, gustul, pipăitul și explorăm în felul acesta natura din jurul nostru. Este minunat sentimentul și satisfacția pe care le simți atunci când lucrezi în grădină. Te aștept cu drag la clubul Sharing Garden să ne jucăm și să explorăm împreună natura din jurul nostru.